Salut! Ai fost vreodată iarna la mare? Știi cât de frumos este? Dacă nu, ai ajuns exact unde trebuie. Eu sunt Răzvan Dobre, locuiesc în Constanța și vreau să-ți dau cât mai multe informații despre ce poți să faci într-o mini-vacanță sau într-un weekend iarna la mare. Acesta este al doilea episod dintr-o miniserie cu informații despre ce poți să faci pe litoral dacă vii iarna. Dacă nu ai văzut primul episod legat de cazare, atunci te sfătuiesc să-l vezi și pe acela ca să poți să afli câteva informații despre cum să te cazezi la hotelurile din Mamaia și Constanța. Am pus link către el în descrierea acestui episod. Nu uita să te abonezi la canalul meu de YouTube ca să poți să vezi toate filmulețele imediat ce le postez prin apăsarea clopoțelului de lângă, astfel te va notifica imediat ce eu postez un nou filmuleț. De asemenea, te încurajez să comentezi chiar aici pe YouTube legat de acest film. Poate împreună facem o descriere completă a serviciilor pe care le găsiți pe litoral pe timp de iarnă. Acum, eu sper că ați văzut primul episod legat de cazare. Eu vă mulțumesc pentru că am primit foarte multe feedback-uri în urma lui și, în general, mi-am făcut o idee cam cum să continui cu aceste filmulețe. După cum ați văzut, încerc să structurez fiecare episod pe câte o temă ca să poată fi mai ușor de urmărit. Astfel, sper să acopăr tot ce se poate face într-o mini-vacanță pe litoral. Bun, acestea fiind spuse, haideți să începem tema episodului de astăzi și anume mâncarea. Suntem în 2019. Ce faci atunci când cauți un loc bun unde să mănânci? Bineînțeles, cauți pe internet. Eu știu foarte multă lume care caută pe TripAdvisor, mai ales pentru review-uri, și citesc acolo review-uri despre restaurante, văd clasificări și absolut toate informațiile despre ele. Bineînțeles, mai există și Facebook, dar pe Facebook review-urile pot fi moderate de către patroni și atunci nu sunt chiar cele mai reale sau ultimele review-uri. Și eu dau feedback pe TripAdvisor după fiecare vizită pe care o fac. De obicei aștept o mică perioadă de timp și dau review-uri pentru mai multe locații împreună. Astfel sper să pot să-i ajut și pe cei care vor să vină, dar și pe proprietari ca să-și îmbunătățească serviciile. Și Google-ul este un loc foarte bun unde puteți să găsiți review-uri, mai ales că acum există Google My Business și fiecare locație își poate face o mică pagină de informații unde se găsesc și foarte multe review-uri. Bun, dacă în primul episod ne-am ales cazarea, hotelul sau pensiunea unde stăm, acum o să luăm fiecare masă a zilei să vedem unde și ce putem să facem. Dacă ai ales un hotel cu mic dejun, ai făcut foarte bine, pentru că hotelurile în perioada aceasta au mic dejun bufet și îți poți alege orice vrei să mănânci de acolo, este și mai comod, doar cobori din cameră și ai ajuns la mic dejun. Verifică înainte totuși review-urile pentru mic dejun pe care le găsești pe site-ul și hotelului și pe Booking, ca să fii sigur că este un serviciu bun și că nu cumva găsești mai puține produse sau ceva ce te interesează pe tine, nu există în meniu. Dacă nu ai ales un hotel cu mic dejun sau o cazare cu mic dejun, primul meu sfat ar fi să te duci la un hotel care are mic dejun și să-ți cumperi acolo. Este mai simplu din punctul de vedere al servirii, pentru că îți poți alege de la bufet tot ce vrei într-o sumă de bani decentă pentru mic dejun perioada asta. Bineînțeles că poți oricând să te duci la orice restaurant care au și meniu de mic dejun să mănânci o omletă.
Nu uita să te interesezi și de ora până la care se servește micul dejun. De obicei, restaurantele cu mic dejun pe la ora 10-11 se închid și nu te mai primesc pentru mic dejun după această oră, așa că te rog să te interesezi ca să nu cumva să dormi mai mult și după aia să nu mai poți să mănânci micul dejun pentru că nu te mai primesc ei. Acum, un mic quiz. Scrieți în comentarii ce fel de mâncare ați preferat, tradițional, mediteranean, cu pește sau poate din bucătăria de aici din zonă, libanez, turcesc, și eu o să vă fac un tutorial pentru cel mai votat tip de mâncare în care o să vă prezint toate restaurantele din Constanța care au în meniu acel tip de mâncare și care este cel mai bun. În continuare, nu o să vă fac o trecere în revistă a tuturor restaurantelor din Mamaia și Constanța care sunt deschise în această perioadă. O să mă limitez la câteva propuneri personale care pe mine mă atrag și, bineînțeles, voi sunteți liberi să căutați și să descoperiți și alte restaurante frumoase și foarte bune în zonă. Ok, să trecem la prima variantă de mâncare. Peștele. Toată lumea vine la mare să mănânce pește, bineînțeles. Am scris și pe blog un articol despre asta, dar da, sunt acum pe litoral mai multe variante de restaurante unde poți să mănânci pește. Sunt cele două de la Agigea, cele două dintre Limba de Pământ, dintre cele două eforii și, bineînțeles, acum mai nou au apărut și prin Mamaia vreo două restaurante unde se mănâncă pește foarte bine. Să nu mă întrebați dacă peștele e proaspăt. Bineînțeles că e proaspăt. Azi dimineață la minus 14 grade, pescarii și-au luat tricou și au ieșit și l-au pescuit. Glumesc. Peștele, atunci când pot ieși pe mare, îl prind și îl congelează pentru ca să-l țină pe o perioadă mai lungă de timp, dar este foarte, foarte safe să-l mănânci pentru că la prima decongelare nu are absolut nimic. Deci vă sfătuiesc să mergeți la restaurantele care au pește, nu o să fie proaspăt pescuit azi dimineață, dar o să fie foarte bun pentru că mai ales cele mai mari restaurante de pește au un flux foarte bun în a menține și a congela peștele imediat după ce îl pescuiesc. În ceea ce privește celelalte restaurante din Constanța și Mamaia, o să vă fac câteva propuneri. Unele care au, de exemplu, vedere frumoasă, cum ar fi Le Premier sau Esplanada sau The View lângă casino, care sperăm că odată cu renovarea cazinoului să aibă cea mai bună priveliște din orașul Constanța. Și, nu în ultimul rând, vreau să vă spun despre un restaurant din stațiunea Mamaia care se numește Barrels, în zona Butoaie, logic. Și acolo au o atmosferă foarte, foarte mișto și mâncare foarte bună. De obicei, joia, vinerea, sâmbăta au petrecere, au diferite concerte. Nu de multe ori am trecut seara pe acolo și am văzut că este full și chiar nu mai aveau locuri disponibile. Deci este o variantă foarte bună pentru Mamaia. În cazul în care sunteți la un hotel în apropiere, puteți ajunge imediat. Nu uitați, Barrels se numește restaurantul. În rest, totul ține de alinierea planetelor și de gusturile fiecăruia. Sunt sigur că vă veți găsi fiecare locul preferat unde să mâncați. Poate să fie în Portul Tomis, poate să fie în Piața Ovidiu, poate să fie în Mamaia sau chiar în Constanța. Avem o grămadă de variante unde să puteți să serviți o cină foarte bună și într-o atmosferă foarte mișto. În ceea ce privește distracția, aici sunt cam în urmă puțin, pentru că nu prea am mai ieșit în ultimul timp și nu știu ce se întâmplă seara și noaptea prin Constanța și Mamaia. Ce pot să spun este că știu câteva cluburi, puburi care organizează concerte destul de des.
cum ar fi Doors, Phoenix, El Comandante, așa că dacă ai drum în Constanța, ți-ai făcut rezervare, te poți uita înainte să vezi dacă cumva există și vreun concert la unul din acestea, pentru că de obicei aduc trupe cunoscute din țară. Dar la concerte este destul de mare aglomerație, ca să știi din start, însă pentru a rezerva o masă trebuie să suni înainte. O să las vloggerii mai tineri să vă povestească despre viața de noapte din Constanța și Mamaia, care, din câte știu, este destul de agitată. Nu e domeniul meu cel puțin, dar dacă este interes foarte mare, o să mă sacrific și o să fac și asta. O să mă duc să văd ce cluburi sunt deschise în Constanța și Mamaia iarna. Sau mai bine comentați voi aici la filmul ăsta care sunt cele mai interesante locuri unde se poate ieși seara în Constanța și atunci completăm foarte frumos tema acestui episod. Cam atât despre restaurante. Noi ne vedem data viitoare cu un nou episod legat de plimbări și timp liber. Nu uitați să vă abonați la canalul meu ca să puteți să știți imediat ce postez noul film. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like și un share ca să mai vadă și alții episoadele acestui mini-film și să afle câteva informații despre Mamaia și Constanța. Pe mine mă găsiți și pe Facebook, pe Instagram, și unde pun apusuri, poze cu apusuri foarte frumoase și, nu în ultimul rând, pe blog, unde am scris mai rar în ultimul timp, dar o să revin. Ne vedem data viitoare. Bye!